Suflă, tati. Suflă. Suflă, tati, tare, tare, suflă, suflă. Așa, suflă tare, suflă. Suflă tare, tati, suflă. Așa, tati, suflă. Aici tare, suflă, băiatul. Ia suflă, tati, ia destul, tati, să suflă, dă-l tati. Unde ai pus-o? Dă-l tati să suflă și el. Haide. Uite, suflă și tati. Suflă și băiatul. Suflă. Suflă, hai. Și tati. Și băiatul. Suflă tare, suflă. Unde e tati? Este bată jos. Și băiatul suflă. Suflă. Suflă tare, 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 tare. 7 luni suflăm în gorniță. Așa, tati. Până în 1990, că până a venit... Suflă tare în gorniță, tati. De ce ai aruncat-o? De ce ai aruncat-o, tati? De ce ai aruncat-o? Tată! Ușa s-a deschis, m-am dus să mă duc cu crașii în jos. Deschide ușa aia. Lasă ușa deschisă. Spune că spăl pe jos, m-am dus să mă duc cu crașii în sus. Eu nu te-am văzut, eu mă joc copilul. Hai suflă, tati, hai suflă. Suflă. Suflă, tati, suflă. Haide, suflă. Tare, tati, tare. Asta, mai tare, tati, mai tare. Bravo! Bravo! Bravo, ai căutat alta. Uite ce are, tati. Ia suflă, ia suflă. Suflă. Suflă tare, tare. Hai suflă, tati, tu. Suflă. Suflă tare, tati, suflă tare, suflă tare. Suflă tare, tati, suflă. Hai și tu și tu, tati, hai amândoi. Suflă tare, tati, suflă tare. Suflă, suflă. Asta, suflă tare. Ia și pe asta, și pe asta suflă. Hai suflă la asta. Tati, hai suflă la asta. Cântărești să faci, tati, suflă. Ia. Și tati la asta. Și bebe. Tare, tare. Nu cântă, tati, nu cântă. Ia asta, cântă, ia pe asta. Ia pe asta. Bebe, ia suflă. Ai, se suflă, bebe. Tare, tare. Tare, tati, tare. Ia pune pe asta, ia pune, bebe. Dar nu ține mânuța aici, nu ține mânuța, nu ține. De-aia nu se aude, că țin mânuța acolo, tati. Ia de la tati, așa. Ia uzi, tati. Ia uzi ce cântă tati, ia uzi. Și bebe. Ia cântă la asta, bebe, cântă la asta tu. Hai, cântă la asta, lasă-ți faci. Cântă tare, tare. Cântă tare. Hai, cântă, bebe, cântă, suflă tare, suflă. Hai, cântă la ea, tati, suflă. Da, tati, suflă, hai, suflă.
Da, tati, da? Da? Așa, tati, așa, suflă tare, tare. Tare, tati, așa, tati. Suflă tare. Da. Ia cântă la asta, tati. Cântă la asta. Tati, ia suflă, ia sufletul la asta, ia sufletul la asta, ia suflă. Hai cântă la ea, tati, hai cântă, hai. Cântă la asta. Nu vrei?